Rudel Obreja a fost arestat, a fost făcut knockout după ce ar fi cerut 1 milion de euro ca să intervină pe lângă judecătorii de la Înalta Curte de Casație și Justiție. E acuzat acum de trafic de influență. Iar fostul boxer a identificat deja și un vinovat pentru necazul său, Sorin Ovidiu Vântu, pe care l-a invocat în timp ce ieșea în cătușe din duba poliției. A făcut declarațiile în exclusivitate pentru Observator. E o măgărie făcută de Vântu. Cau direct în ring, în colțul roșu, cel al acuzatului care acuză, Rudel Obreja. Vântu are moralitate și l-a acționat mie ca să poată ieși el de pușcărie. Obreja e fostul șef al boxului românesc, cel care până nu de mult stătea la dreapta campionului Lucian Bute. Astăzi, procurorii i-au pus cătușe și l-au acuzat de trafic de influență. În corzi, fostul pugilist a lansat riposta către un singur adversar. De ce fugiți de noi? Nu vreți să ne vedeți? E o măgărie făcută de Vântu. Despre asta e vorba? De crezare lui Vântu. Sorin Ovidiu Vântu. El l-ar fi denunțat pe Obreja la DNA. Denunțătorul ar fi domnul Sorin Ovidiu Vântu? A fost o scenare a domnului Vântu ca să scape. Cu o zi bună. S-a primit un avans? 1 milion de euro i-ar fi cerut Obreja celui care l-a denunțat, ca să-l scape de condamnare într-un dosar aflat luna trecută pe rolul în altei curți. Suma de 1 milion de euro ar fi urmat să se împartă între Rudel Obreja, care ar fi trebuit să primească 200.000 de euro, și un judecător de la Înalta Curte de Casație și Justiție, care ar fi trebuit să primească restul de 800.000. Se pare că la magistrat nici măcar propunerea nu a ajuns să se facă. Obreja a ajuns însă în arest, iar vestea i-a prins cu garda jos pe oamenii din box. Nici nu vreau să le aud pentru că nu mă interesează, vreau să privesc în față. Ne pare rău de el ca fizic și ca om, dar și le face cu mâna lui, cum ar veni asta. S-a implicat în alte chestii care, v-am mai spus, nu trebuie să le asociăm cu boxul, pentru că la box sunt oameni modești. Oameni curați. Pentru Obreja nu este primul drum la DNA. A mers constant acolo în ultimii 2 ani pentru Gala Bute. Cât va costa această gală? Vă asigur un lucru. Totul va fi transparent. Dar procurorii tot au vrut să afle cum au ajuns firmele lui Obreja să organizeze gala și să împartă un profit de 1,2 milioane de euro.